Samsung A21s, ultimul model lansat în 2020 din această serie oferită de Samsung. Haideți să facem un unboxing pentru acest telefon, să vedem ce avem în cutie, ce oferă și să discutăm puțin despre el, dacă merită achiziționat și ce oferă în primul rând. Așadar, aceasta este cutia, înăuntru veți găsi, bineînțeles, nelipsitele cărticele cu instrucțiuni, garanții și eventuale alte informații. Avem telefonul și în cutie vom găsi un încărcător fast charge. Fast charging, aveți încărcare rapidă la 15W. Telefonul are o baterie de 5000 mAh, o baterie uriașă. Aveți cablul micro USB-C. Aveți căști, nu cele mai bune, într-adevăr sunt niște căști mai ieftine, însă să nu uităm că aveți pe telefon disponibil în continuare acest port jack pentru muzică, element care a început să dispară de pe alte telefoane. Acestea sunt căștile, aveți microfon pe ele cu buton, probabil diverse funcții, on, off, next, previous, song, microfon. Ok, aveți cheița și să trecem la telefon. Acesta e telefonul și de ce spun eu că este de fapt un telefon impresionant în 2020? În primul rând, prețul. Este un mid-range catalogat acest telefon A21s, însă specificațiile sunt foarte bune în opinia mea. Acum câțiva ani acest telefon ar fi fost catalogat ca vârf de gamă. În plus, aveți un display senzațional. Prețul telefonului este de 900 de lei în prezent și este, nu uitați, un telefon model 2020. Și ce vă oferă în primul rând? Acest ecran foarte, foarte frumos, aceste culori vii, plăcute, are un ecran de 6,5 inch, foarte mare, are 3 GB RAM, are 5 camere, observați, camera selfie este aici pe față, în partea din stânga sus a ecranului, nu este deranjantă, ascunsă foarte, foarte plăcut. Camera este de 13 megapixeli și are un f de 2.2. Pe spate veți întâlni 4 camere. Aveți o cameră principală de 48 de megapixeli cu un f 2.0, mai aveți o cameră de 8 megapixeli cu un f 2.2, aceasta fiind o cameră wide angle. Mai avem o cameră de 2 megapixeli cu un f 2.4 pentru macro și o cameră de 2 megapixeli cu un f 2.4. Este camera, de fapt, un senzor pentru profunzime. Impresionant pentru telefon mid-range că avem acest senzor de profunzime. De asemenea, avem și un LED aici. Camerele sunt capabile să filmeze, spre exemplu, video până la 1080p la 30 de cadre pe secundă. Ce mai oferă altceva acest telefon? Ei, în primul rând, funcționează foarte, foarte bine. Nu veți avea probleme cu el. Eu unul, după ce am utilizat o mulțime de telefoane, sunt plăcut surprins de acest telefon, mai ales la prețul la care este oferit pe piață, ținând cont că telefoanele au început să depășească 1000 de euro, atingând și 2000 de euro și undeva oferă cam aceleași chestii aproximativ. Ce mai avem pe acest telefon? Ei bine, avem conexiune Wi-Fi compatibilă cu generația A, B, G, N și AC, acea conexiune de mare viteză. De asemenea, placa wireless este dual band, un lucru foarte, foarte important. Aveți funcția de Wi-Fi direct pentru transfer fișiere și funcția de hotspot. Mare atenție, nu toate telefoanele au aceste funcții. Bluetooth 5.0, accelerometru, giroscop, senzor de proximitate și compas pe acest telefon. În plus, aveți mufă pentru căști, această mufă jack, aveți USB tip C,
difuzorul aici, microfonul, pe laterala dreaptă butonul on-off, volumul, în partea de sus încă un microfon și pe laterala stângă avem spațiul pentru cartelă, dual SIM și card de memorie. Ecranul este model IPS cu o rezoluție de 1600 cu 720, nu este cea mai mare rezoluție, însă nu veți observa diferența la cât de frumos se vede totul pe acest ecran. Un lucru foarte important, are Android 10 din cutie, extrem de important când vă cumpărați un telefon, nu vă mai luați telefoane dacă nu vin deja cu ultima versiune de Android. Așadar, Android 10 pe el, impresionant aș spune. După cum observați, totul merge impecabil, absolut impecabil, cu doar 3 GB RAM în condițiile în care telefoanele au 8, 12, 16 în prezent. Telefonul arată foarte frumos, după cum se observă, este modelul negru, deși are aceste tente, diverse culori, după cum observați pe spate. Spatele este din plastic, însă este făcut atât de bine încât la atingere aveți senzația că este un spate făcut din sticlă. Impresionant aș spune eu. Avem senzor de amprentă, apropo, securitatea e foarte importantă, mare atenție când vă cumpărați telefoane, de ce telefoane vă cumpărați, în special dacă sunt ieftine. Vă recomand telefoanele Samsung în special în detrimentul altor telefoane, deoarece vin cu acea protecție Knox. E o protecție de securitate cu o valoare foarte mare, deși nu se bate foarte mult moneda pe ea în reclamele acestor dispozitive. Sunt dispozitive ce vă pun siguranța în pericol, dispozitive cu diverse probleme, incerte, însă cu acest telefon, deși este un telefon mid-range, aveți protecția maximă. Niciun alt telefon de pe piață nu poate concura cu acea metodă de siguranță oferită de Knox. Bineînțeles, dacă veți instala aplicații piratate, accesați linkuri, lucrurile se schimbă, în acest caz aveți nevoie de un antivirus. Eu fiind victima unui atac informatic, pot să vă spun că siguranța e foarte importantă și nu o neglijați. Am fost neatent cu diverse aspecte, în special cu mail-uri și linkuri, nu le mai accesați, chiar dacă aveți protecție absolută pe laptopuri sau pe telefoane. Aceasta este puțin îndepărtată în momentul în care accesați mail-uri necunoscute sau linkuri din mail-uri. Cam asta este situația. În sfârșit, acest telefon Samsung A21s este foarte bine realizat, este plăcut în utilizare, fără lag, ecranul e superb, ce pot să zic. Haideți să pornim și camera. Uitați, aveți 48 de megapixeli pe camera principală. A spune eu un lucru impresionant. Aveți modul Pro pentru fotografii, însă nu aveți și modul Pro pentru video. Pentru mine cel puțin este foarte important acel mod Pro video. Modul normal, aveți și wide camera aici. În regulă, să intrăm puțin și în setări. Setările camerei. Galeria obișnuită. Iar camera de 48 de megapixeli își spune cuvântul, veți avea foarte multă informație capturată, aceasta însemnând o fotografie bună, cu multe informații și puteți să faceți implicit zoom pe ea sau să decupați. Acesta este editorul
fotoeditorul standard oferit de Samsung pe telefoanele sale și, în opinia mea, cel mai bun de pe piață, un editor complex, oferindu-vă tot ceea ce aveți nevoie pentru a edita fotografiile. Așadar, acesta este A21s, model 2020, un telefon superb, în opinia mea. Și imbatabil dacă e să discutăm prețul și pachetul oferit. Regulă, ok, sistemul de multitasking. Cam asta este tot.